celor următoare. Care e Mihai? Am zis, Un internist, un... Da. Eu trăiesc virtual. Virtual, da. Ia zi, Flori, ce meștere ești dumneata acolo? Eu, după ce m-am ridicat cu Lucian, la un an, doi, întotdeauna am vorbit mult și repede, eu vorbesc foarte repede. Nu să dormește, nu vorbesc foarte repede. Vorbesc așa cum sunt eu. Dar la mine, la cum mă vezi, cum sunt eu, nu te-ai așteptat să scot un cuvânt la 5 minute, nu? Bă, da. Măi, Flori, bă, în făcătura mea, mie îmi place să ascult omul. Înțelegi? Așa îmi place să ascult omul. Și e un lucru mare să știi să asculti omul. Pentru că fiecare povestește și orice om îi place să povestească ce a trăit. Eu care vorbesc atât de mult și repede și mă ambare și la. Da, dar vrei să explici. Da? Lucian m-a înregistrat, aveam o casetofon. Cum era atunci. Da. Și m-a înregistrat cu casetofon. După ce am terminat eu m-a și incitat. Da, se fac ca să... Da. După ce am terminat eu expunerea, dă drumul la casetofon. Fără să spună nimic. Eu mi-a dat atenție o femeie nebună care vorbea singură cu ochii, știi? Nu știi cine e? Nu știa, normal că... Păi da, că voi să... Îi zic nunuță... Ce dracu e sau de la ăla? Cine e nebun asta? Cât de dracu e nebună el vorbește? Pe cuvânt! Da. A ținut-o mult și a spus la toată lumea. Eu chiar mi s-a părut o femeie nebună. Să vorbești atât de repede și atât bla și nu s-aude nimică. Păi cu cine i-am zis? Măi, e monolog, e piesă de teatru. Ce dracu e nebună el vorbește acolo. Iată că mai e puțin și vine primăvara,